eu sunt Mihai și în spate am BMW-ul meu 540i G30 care are Stage 1. Iar aici avem un Ram care are motor V8 410 cai cu dita mai aspectul. Motorul este de 5,7 litri, adică avem o putere foarte mare față de acest 3.0 care săracul este depășit de situație. În concluzie avem două mașini cu peste 400 de cai și în acest vlog o să vedem o comparație completă ca să analizăm care ar merita să o iei dacă vrei fix ceva cu 400 de cai. Ceva care să aibă putere sau ceva care să aibă cuplu. Bine, asta are mai mult cuplu. Dacă vrei, nu știu, să te duci mai tare pe autostradă, cu asta te duci mai tare, asta din câte am înțeles este limitată la 170 de km/h. Deci nu prea poți să o depășești dacă ai un de ăsta în față. În spate am uitat să vă zic că l-avem pe Andrei Grigore. Salut! Care este cameramanul nostru principal, a înlocuit postul domnului Sandu. Hai să facem o analiză pe acest Ram. Tu care crezi că este punctul lui forte? Adică ce ți sare în evidență când te uiți la mașina asta? Cât de mare e? Da, deci dimensiunea este primul aspect care... Deci nu ești mai înalt decât ea, ia până-te lângă ea. Nicio șansă. No. Nu, e mult mai înaltă mașina și dimensiunea pe care o are este imensă, adică are roata, hai să vedem, 22. Bine, dar are dimensiunile foarte mari. 285 cu 45, eu am 275 pe spate. Iar aici avem exact opusul, o mașină mai elegantă, mai sportivă și cu un sunet, cred eu că mai slab. O să vedeți asta în acest vlog, o să facem la fel testul de decibeli ca să vedem cât de tare se aude această evacuare stoc a mașinii care are motorul 5.7. Hai să le arătăm și din spate mașina. Din spate. Bă, dați cât de lungă e, bă. Bun. Așa arată din spate, adică cred că aici ai putea pune lejer 10 motoare B58. Dacă vrei să le cari cu tine să le depozitezi. E ceva limită de ediție mașina. E imensă. Avem aici o întrebare pentru voi. Dacă ați vedea pe stradă aceste două mașini, care ar ieși în evidență mai mult? Adică după care ai întoarce tu capul. Lasă chiar acum un comentariu pentru că sunt chiar curios. Dacă te-ai uitat la acest 540i care este foarte murdar, la acest Ram care este mult mai masiv. Adică îl vezi instant, îl vezi pe stradă, mai ales și sunetul pe care îl are o să-l vedeți imediat. Acest bulbar care este masiv, adică cât e? Ajunge foarte mare comparativ cu mașina mea. Ce mică e doar când o văd așa. Da, și dacă te uita normal ai zice că e o mașină destul de mare, pentru că totuși este o limuzină cu aproape 5 metri lungime. Ziceți repede, cât de lung credeți că e Ramul ăsta? Eu zic că are 6-7 metri. Spui tu că are 7? Cam așa zic. Și când scrie aici, Hemi, motorul de 5,7 litri. și aici cine cunoaște știe ce e asta. Ajunge până la 6,7 metri lungime, comparativ cu 5 metri. Să nu mai spun de lățime, nu mai e rău să mai comparăm și lățimea pentru că e clar mai lată. Avem această grilă care putem spune că este și asta imensă, comparativ cu grila mea care este... Bă, uite ce mică e acum. E micuță rău și să vin lângă o mașină de asta așa, să fii mai înalt decât ea. Bine, îmi pare rău că este murdară, dar ca să ajungem la Giurgiu mai făceam încă 40 de minute dus întors și nu avem nici bani să spălăm. Dacă vreți să avem bani de spălat, aveți în descriere linkul meu de alăturare a membrului. Dacă vreți să fiți membru al canalului, să primiți ceva biker, zic că merită. O să umblu acolo la membri. O să aveți funcția de close friends pe Instagram, adică eu zic că merită să vă luați membru. Ca o comparație pe jante, avem această dimensiune imensă, e cât mine, dacă mă pun așa, cred că în cap în ea, în cauciuc, cel puțin în cap. Și da. la mine nu mai are rost să mai zic. Ce mică răvata deja. De la Venom US, dacă vreți aveți în descriere un link de la ei și puteți ajunge foarte Vor fi jantele mai frumoase, dar e mică rău janta asta. Foarte mică rău. Capota, după cum puteți vedea, are aceste inserții foarte agresive. Ele au mai mult rol de a răci motorul pentru că e o temperatură imensă, mai ales când mașina este solicitată la maxim. Trageți rău de tot. Eu nu pot să-mi dau seama nici acum cât de mare e mașina asta. Eu de obicei când mergeam așa lângă o mașină vedeam totul, dar aici chiar nu vezi, deci e totul așa mare rău, uitați-vă puțin. Deci mașina lui Mihai se termină aici și asta e la oglindă, gen. Să vă dați seama, bă, la oglindă e mașina ta, ești prost? Deci uite un pic, e la oglindă. Da, e fix. Ești nebun? Deci mașina lui Mihai se termină la oglindă. Ce părere ai? Ne ajutăm o mașină de bărbați? Sau tot 540i-uri, G30? Tesla. Tesla. Vindem. Da, vreau să o vândă, băieți. Dacă vreți să 540 este de vânzare cu prețul de 40.000 de euro. Am văzut până și băieți.
Cam atât de mare este motorul. Nu știu, e imens spațiul ăsta, adică e cât mașina mea. 5,7 litri. Este puțin prăfuit, dar este mașina folosită, adică nu stă degeaba. Și acum să-l comparăm cu un B58 clasic. Aici e mâncare curat, că nu se merge cu ea. Deci asta pus și pânza, după cum vedeți. Că nu se merge cu ea, frige totul la ea. Am mers prea mult de la astea. Cred că toată lumea așteaptă un hot start și un sunet de decibeli, o comparație. Cât are? Că oricum l-am mai testat. 108, maxim a avut. 108. A fost ok, zic eu, pentru un cold start 108. Da, Dar tu îmi dai cadrul prea în față, nu? pe așa face și Bisoi. Nu cred. Ba da. Ești pe sport, vedem. Vedeți bine? Să-l arătăm și lor la interior, așa, că n-au mai văzut de mult băieții. Da, n-am mai văzut-o, adică asta e interiorul. Am băut un suflet. Ce vrei, mă? Păi dacă n-am mai avut ocazie. E frică. O 119 și mi-a dat ceva eroare, că e prea puternic la decibel ceva. Da, da, acum nu vrem să stricăm mașina. O să dau eu o tură aici. Îmi dă flash-uri eu. Are el mașina mare, părea mare, dar asta e mai mare de fapt. Da, tu te-ai urcat direct, gen. Eu nu vreau să stric nimic. Deci avem aici așa șmecherii, avem Harman Kardon. Harman Kardon, adică avem boxul navigației pe BMW. Cam așa se vede interiorul cu navigația centrală. Cât de mare e cotiera? Arată că nu-ți place. Cotiera este imensă, asta pentru echipa noastră media. În spate, loc imens, trapă, Are 53 de mii de kilometri. Se vede doar că e ceva mare, nu? Da, adică V8-ul este V8. Este alt funetip, așa gros. Ce alegi? Pe ăla. A, V8-ul? V8 sau BMW-ul? A, V8, dar nu motorul ăsta că e prea mare. Băi, ești nebun? Da. Mamă, se aude bine rău. Acum întrebarea legendară, Andrei, dacă ar fi tu să alegi între acest RAM și BMW-ul meu, strict ca și motoare, ce ai alege? BMW-ul tău. Și dacă ai avea, ok, deci gata. Eu nu știu să zic că așa stoc, când pornești mașina, Nu se aude, dacă îmi pleci de undeva tare, cred că se aude bine rău. Se dă și scaunul în spate. când pornești mașina, nu e așa impresionant, pentru că totuși evacuarea este stoc, are multe filtre, e 2022 mașina și are foarte multe chestii pe evacuare. Dar se aude totuși că e V8. Uite, se lasă. Da, chiar. S-a S-a lăsat. lăsat mașina. Asta are Asta e unele tare, chestii. doar că atunci când turezi deja e diferență. Adică se cunoaște că e V8, se aude așa gros. Nu așteptam să se audă așa, dar totuși e 5-7. Da. Adică n-ai ce să-i faci. Te aude bine, mă, mai ales în spate, tu ai stat în față și a fost vreo 6 metri lungime ca să... Da, am auzit de acolo. Cum stăm? Sincer, cum stăm? Cum stăm? Stăm bine rău, e mult loc. Vezi care răcire tu n-ai. Dacă ar fi, Andrei, să pleci la mare, sincer, acum, mâine trebuie să te duci la mare ca să te distrezi. Cu ce mașină te duce? Adică ai alege bestia asta de RAM sau ai alege BMW-ul 540? Să mă duc la mare cu cine? Cu o fată, nu? Da, și cu prietenii, o fată și un prieten. Sau... Ce să facă prietenul ăla? Bine, doar cu o fată. Ok. Ai doar autostradă, adică nu mergi prin oraș. Da, pe asta e, cred că asta ești prost. Mergi cu asta? Cred că da. Te duci cu fata cu asta? Nu, mergem cu Și BMW. unde puneți bagajele? Le puneți în spate? Le punem aici, la picioare, au loc toate. Ok. Așa mai prăbătesc, nu? Dar sincer, acum am înțeles, pleci la mare cu asta. La munte cu ce te duci? Cu asta. Hai că da. Lăsăm BMW-ul. Deci gata. Păi gata, asta e altă clasă. Dacă pleci într-un road trip până în Germania, să zic. Cu ce te Asta duci? clar. Te duci cu asta? Da. Păi nu știu dacă e așa confortabilă. Mi se pare top. E bine că țipe, adică ne înțelegem. Mie mi se pare top. Revenim la întrebarea noastră clasică cu apocalipsa. Dacă mâine începe o apocalipsă, ce mașină ai luat pe mână instant? Ai cheile pe masă și
trebuie să alegi dintre aceste două mașini. Asta clar. Ok. Tu ce alege? Pentru Apocalipsa Da. sau pe asta, da. Da, Dar pentru clar. la mare m-aș duce cu BMW-ul Și eu poate că la mare m-aș ști că BMW și-a gândit-o prea repede, dar poate și cu asta, că cu asta pe m-aș drum, duce doar la munte ca să urc pe acolo. pe drum mai am timp să fac ceva cu fata. Mai avem loc când se poate să facem nebunii. Înțeleg ăștia mai mari. Bă, asta clar mai șmecheră la interior. Mamă, deci Andrei e mare hater BMW. Dacă ar fi să păstrezi o mașină pe care ai păstra-o pentru daily, mașina ta principală, doar o mașină să ai. BMW-ul. Și vreau să-mi argumentezi măcar de ce ai ales BMW-ul în loc de Ram, pentru că până acum ai fost fan Ram. Trag mai tare, adică trage mai tare. Trage mai tare și e mai micuță, pot să mă merg cu ea prin oraș. Asta e dita mai mașina, are 7 metri, nu prea ai putea. Așa ușor. Vreau să-mi spuneți în comentarii acum ce ați alege voi. Ați alege acest Ram puternic, masiv, mare putere pe el sau BMW-ul meu pe care deja îl cunoașteți? Adică, Asta cred că gen are cuplă mai tare, dar cred că se limitează sau nu? da, cred că te limitează, că nu e așa aerodinamică. Dacă vedem că vă place, o să facem și partea a doua când vedem cum merge mașina. Dacă vreți să vedeți partea a doua cu mașinile din mers, vreau să strângem la acest vlog 30 Ce 30, mă? de like-uri. Am să zic 100. La 100 de like-uri vom merge și cu mașina asta și veți auzi un V8 motor 57, 410 cai, cum trage, limited edition mașina, se vede că e full limited edition. Uitați-vă cum e limited edition mașina. Bam pe uși. Și așa are tot felul de steluțe și tot felul de șmecherii. Poți să spui un preț de listă Chiar pentru acolo mașină? scrie limited edition. Poftim? Un preț de listă pentru mașină. 80.000 zic. Uite cât de mare, uitați-vă puțin cât de mare. Chiar aici avem boxele Harman. Băieții noștri s-au pregătit bine. Deci când băgăm aici un salam ceva necât. Ca și dotare șmecheră, aici avem oglinda asta electrică retrovizoare și să oprim mașina. Cam atât a fost cu acest episod. Dacă v-a plăcut, nu uitați să dați acolo un like dacă vreți să vedeți partea cu mașinile din mers. Eu zic că o să fie un clip destul de interesant, dar nu uitați că doar la 100 de like-uri o să facem ceea ce vreți voi. Salut băieți și nu uitați de like pentru următorul vlog. Pa. V-am pupat.